Victor Ponta este numit, din câte am înțeles eu, la propunerea lui Adrian Năstase, consilierul personal al președintelui Turciei, da? Care bănuiesc că este plătit ca atare și este un om care îl sfătuiește ce trebuie să facă în relația cu România. Costel, te întreb eu pe tine, în momentul în care tu, premier al României, tu, Marcel Ciolacu, îl angajezi pe Victor Ponta, consilierul meu personal la guvern, revine aceeași întrebare care o discutam apropo de dubla cetățenie a lui Kelemen Hunor. Am mai pus eu tema asta. Dom'le, Victor Ponta pe cine consiliază? Exact. Da. Și interesul cărei țări? Adică pentru Turcia, de unde probabil ia un onorariu substanțial, pentru că turcii sunt generoși, sau pe premierul României, pentru România, unde probabil postul de consilier încasă vreo 1500 de euro maxim.